Cei trei suspecți reținuți fac parte dintr-o rețea de hoți de utilaje agricole și industriale de 10.000 de euro, care acționa la Suceava. La începutul lunii februarie, aceștia au furat un excavator din curtea unei societăți comerciale din Suceava, utilaj pe care l-au transportat în județul Ilfov, după care l-au vândut în județul Constanța, cu ajutorul unor complici. Polițiștii din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Suceava au documentat activitatea infracțională a unui grup de suspecți care la începutul lunii februarie au sustras un utilaj din curtea unei societăți comerciale din Suceava. În urma probelor administrate în dosar au fost identificați trei suspecți de comiterea faptei, trei tineri din comunele Adâncata și Zvoreștea. Polițiștii au fost mai multă vreme pe urmele lor, iar marți dimineață au efectuat 6 percheziții domiciliare în județele Suceava, București și Ilfov. Judecătoria Suceava a emis ordonanțe de efectuare a perchezițiilor, fiind astfel efectuate 4 percheziții pe raza județului Suceava, una pe raza municipiului București și una în județul Ilfov. În urma perchezițiilor au fost documentată activitatea infracțională a suspecților, aceștia fiind suspectați de implicarea în sustragerea și comercializarea utilajelor agricole și industriale. Totodată, la una din percheziții, la domiciliul unui tânăr, a fost identificate și două pistoale cu bile deținute ilegal. Utilajul reclamat ca fiind sustras de pe raza municipiului Suceava a fost identificat la jumătatea lunii februarie pe raza județului Constanța. Cei trei tineri au transportat utilajul pe raza județului Ilfov, unde cu ajutorul a două persoane, un cetățean român și un cetățean turc, au reușit distribuirea acestui utilaj. Hoții sunt bănuiți că ar fi autori și în alte dosare, pagubele provocate de aceștia ridicându-se la mai multe 10.000 de euro. Cu toate că riscă ani grei de închisoare, cei trei s-au arătat optimiști în timp ce erau duși la instanță, susținându-și nevinovăția. Dar ce-i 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 ce-i